Anul trecut a fost premiat de către Academie lucrarea Istoriei Istoricului, care a fost numai de invitare. Istoria Basarabiei și istoria Bucovinei. Când citiți totuși, când ați auzit de Basarabia și Bucovina, întotdeauna se ajuta. Dar sunteți mai mult, vă să la să păstrați un moment de liniște pentru a inaugura această casă memorială, tribut de recunoștință. Stimați nepoți ai profesorului Victor, dr. Ileana Fulduc și dr. Vlăstar Apostolescu, îi salutăm la această înălțătoare manifestare. Începem cu a evoca că acest eveniment la care ai profesorului Victor, dr. Ileana Fulduc și dr. Vlăstar Apostolescu, îi salutăm la această înălțătoare manifestare. Începem cu a evoca că acest eveniment la care participăm și la care am sperat de ani de zile a devenit astăzi, 10 octombrie, o împlinire. La împlinirea acestui act, sfințirea și inaugurarea casei profesorului academician Ion Victor s-au ostenit mai multe organizații și să pot evoca cele mai importante. Muzeul Județean de la Suceava, reprezentat aici de directorul său,
Societatea pentru Cultura și Literatura Română Bucovina, reprezentată de președintele ei, domnul inginer Mircea Irimescu. Prefectura să pot evoca cele mai importante. Muzeul Județean de la Suceava, reprezentat aici de directorul său. Societatea pentru Cultura și Literatura Română Bucovina, reprezentată de președintele ei, domnul inginer Mircea Irimescu. Prefectura, primăria acestui slăvite așezări care este vicole de știu. Fiindcă mulți alții pe care îi rog să mă ierte dacă nu-i citesc pe tot. Cu mici și mari, copii și bătrâni, ați venit la această înălțătoare manifestare. Programul nostru, fiindcă sunt mulți care doresc ca să se exprime cuvinte de admirație, de prețuire pentru istoricul Nistor, va trebui să fie foarte concis și vom face în partea întâia. Este academicianul George Platon, istoric, care reprezintă secția de istoria Academiei și filiala Academiei la Cluj, de la Iași, și care va vorbi despre însemnătatea științifică a profesorului Nistor. Va vorbi după aceea profesorul Mihai Iacovescu, care e profesor la Universitatea din Suceava, și care va spune și el câteva cuvinte despre istoricul Nistor, și după aceea îl vom ruga pe domnul profesor Păsăilă ca să spună și el câte ceva în legătură cu personalitatea profesorului Nistor. După aceea vor urma mesaje din partea diverselor autorități, instituții de știință și de cultură, și se va încheia cu cuvântul doamnei Olga Stefanovici, muzeograf, care a pus multă osteneală ca să realizeze acest muzeu, și, bineînțeles, gazda noastră, care este vrednicul primar al comunei, domnul Marușan, pe care îl vom ruga să încheie această festivitate. Și acum, analizând oamenii și cei ai instituției, trebuie să recunoaștem și respect copilăria lui a fost marcată de această realitate de semnificație, care demonstrează maniera în care a ajuns la înțelegerea sentimentului acestei mândrie națională. Și afla la școală, în clasa a doua, și școala sa mai mare a făcut niște discuții la cunoștință cu culorile naționale. Și s-a dus mândru Ioanică la școală și a primit acolo observația că nu e bine să poarte aceste mândrie cu înțelegere naționale, că acest lucru nu prezintă sănare în lumea. Am început atunci, să înțelegi o realitate care m-a marcat în tot cursul vieții mele. După 10 ani de căsire, sunt adânc impresionată de revenirea în actualitate a persoanei și autoritatele dedicate unității românilor de pregătire, cu activitatea sa politică, cu acțiunea didactică și Universitatea din Cernăuți și București, și mai ales cu cea științifică integrată în Academia Română și investigată în lucrarea sa
monumentală, încă nepublicată, istoria României, pe care avea să o împlinească până la sfârșitul vieții sale. Această manifestare îmi amintește despre Filipa, din tinerețea mea, sărbătorie de Iernicu, îl văd pe unchiul meu, învățătorul, Samuel Cristo, alături cu fiica sa, micuța Dora, actualmente ulterior căsătorită Bignaru, învățătorul Dabuca, nedespărțitul său prieten și de inginerul Silviu Antimovici. Am trăit inaugurările dispensarului, a școlii, a cooperativei, a căminului cultural, cât și multiplele parastrate, ale familiei la mormântul bunicilor mei. Toate acestea sunt astăzi învățit înaintea ochilor. Nu pot să nu amintesc de biserica de la Laura, la jubilia căruia tatăl meu a avut o contribuție importantă. O mare adunare. Răspuns este emoția ce mă stăpânește privind la această casă memorială și la dumneavoastră care însușiți inaugurarea precedentă, așa, da? Aduc mele mulțumiri celor care prin osteneala lor au realizat acest lăcaș de cultură și educație pentru tineri și anume Societății pentru Cultură și Literatură Românească și Bucovina, Muzeului Național al Bucovinei, de la Suceava, Consiliului Județean în Suceava, Consiliului Local din Mișcare, și vă mulțumesc pentru toate. Această parte a țării, și anume că oamenii care o ilustrează. Un patriot, Mircea. Mi-ați permite să aduc în primul rând un cuvânt de respect. Că prin acest act la care participăm în prezent, se face o reparare istorică, o nedrept la fapt de peste 40 de ani, opera științifică a compatriotului nostru, care este nu numai o prezență a Bucovinei, este o prezență noastră prezență care se știe istoriografia României, nu numai a României, al Europei. Noi vrem să spunem că parlamentarul și cere un cel deosebit de onorat că participăm la aceste posibilități patriote deosebite, de o parte, iar pe de altă parte să mulțumesc tuturor celor care au participat. S-au făcut acest muzeu, și spune de asemenea recunoscut ca pe domnul academicesc toate celelalte științifice a Bucovinii prezentă la această manifestare. Comunul de frunte a județului nostru, Bucovinilor prezenței, multe sănătate, și vă dorim să sfințim această memorie și spațiu patriotice, să ne fie lupta noastră, în gândul bun și sfințimii a lăsării, a mulțimii noastre naționale. Vă mulțumesc! Oameni din statul, din locul natal al Marilui Istoric Mircea, este această manifestare un act de restituire față de opera, față de personalitatea Marilui Istoric și o politică, un act de respect pentru statul de unde provine, de unde s-a ridicat, de rândul claselor de jos, a spune, de rândul țăranilor, și a ajuns până la cele mai înalte demnități în statul român unificat. Este o dignire cinste
pentru localitatea dumneavoastră că s-a organizat această unitate muzeistică care consfințește personalitatea lui Ion Nistor. De acum va trebui să existe o specială. Pentru că Vicovul, cu cei 300 de locuitori ai săi, cu oameni mândri și hariți, este un simbol pentru întregul de specială. În numele meu, vă transmit aici salutul celor 710.000 de locuitori acestui județ. Într-o zi, parcă data anume azi, când metamorfoze sociale profunde, astăzi se așează inaugurarea Casei Memoriale, încă un act de dreptate față de profesorul, rectorul, ministru și istoricul Ioan Nistor. Autorul istoriei Bucovinei și Basarabiei, autorul istoriei României în manuscris, s-a aflat deci ca elev excepțional, așa cum spunea domnul academician, la liceul Eudoxiu Muzacu, și de aceea toți care veți intra acolo, din totdeauna, vă veți întâlni cu chipul său în tablou și cu citatele mari din gândirea marului istoric. Noi am înțeles că Ion Nistor ne-a învățat în valoare lucrările lui Ion Nistor și lucrul acesta îl vom face foarte curând. Și asta este datoria noastră, datoria științifică, pentru asta suntem pentru Academie. Mai vreau să spun încă ceva, ca nume să aflu că la liceul numărul 2 de Răut s-a hotărât la Consiliul Profesoral, ca liceul de acolo să se numească Ion Nistor. Atât. De 25 km de orașul Rădăuț și la 8 km de Putna, Liceu Pantelmare, și învecinată la sudul localității pe care dumneavoastră le cunoașteți, la nord, la seară. Unul din cele mai vechi documente care se referă la comuna noastră este acela din 23 mai 1436, prin care Iliescu Ștefan Vodă dăruiește lui Stan Tadic și fraților săi satul Vicovul de Sud, pentru că l-au fost cu dreaptă și credincioasă slujbă, să fie lor uni cu tot. Asta dumneavoastră și a tuturor invitaților, moment legat de inaugurarea acestei case muzeu, case memoriale, Ion Nistor. A fost, de adevăr, o muncă destul de grea în adunarea mai ales a materialelor necesare pentru demararea acțiunii. Cunoscătoare de Dumnezeu, acum cu o Biblie să alergăm noi păcători. Uităm la televizor. Da? Dar cine ce film? Asta era o frumos are. Lasă în altă talantă.
Paștimă,